Salutare tuturor! Astăzi vă iau cu mine într-un loc care a suferit o transformare extraordinară în ultimii ani. Nu mai este doar locul de vacanță a bunicilor europeni din anii 70. Astăzi mergem în Torremolinos, capitala toleranței și a diversității din Costa del Sol. Și mai nou, unul dintre cele mai fierbinți puncte imobiliare de aici. Torremolinos are un vibe extrem de electrizant și cosmopolit și acest oraș nu doarme deloc 365 de zile pe an. Datorită conexiunii excelente cu aeroportul din Malaga, aici tot timpul se întâmplă ceva. Torremolinos se află la doar 10-15 minute cu trenul de aeroport. Pentru cine este acest oraș? Pentru comunitatea LGBTQ+, bineînțeles, dar pentru oricine altcineva. Este un hub internațional faimos pentru această comunitate. Este pentru nomazi digitali, este pentru expați tineri și investitori care caută viață de noapte, cultură și plajă, fără prețurile exclusiviste din Marbella. Și acum să vorbim despre cifre, pentru că Torremolinos a devenit o mină de aur pentru imobiliare. Datorită spațiului foarte restrâns și cererii imense din piața imobiliară internațională, prețurile au urcat în fiecare an de 10-12%. În 2026, media pe metru pătrat pentru un apartament în Torremolinos a depășit 4200 de euro. Orașul a înregistrat creșteri constante de preț. Deși ritmul s-a mai temperat față de boom-ul din 2024-2025, când s-au văzut creșteri de peste 12% de la un an la altul, în 2026 proprietățile continuă să se aprecieze cu valori cuprinse între 6 și 8% anual. La Carihuela este o altă zonă exclusivistă, la aproape 4800 de euro pe metru pătrat. Dacă vrei ceva mai accesibil, te orientezi spre locuri mai în interiorul orașului sau chiar spre Torremolinos Centro, unde media este în jur de 3775 de euro pe metru pătrat, dar ai randamente excelente la închirieri datorită turismului de masă. Dacă vrei liniște absolută și izolare, s-ar putea ca un oraș vecin precum Benalmádena Pueblo sau Mijas să ți se potrivească mai bine. Dar dacă vrei conexiune rapidă cu lumea, o comunitate deschisă, plaje late și o proprietate care își va păstra și crește valoarea datorită cererii constante de chirii pe termen scurt și lung, Torremolinos este greu de bătut. Merită să te muți sau să investești în Torremolinos? Răspunsul depinde de ceea ce cauți. Prieteni, cam atât de aici din Torremolinos.
Spuneți-mi voi ce părere aveți, dacă merită acest preț de peste 4.000 de euro pe metru pătrat pentru acest stil de viață sub soarele Andaluziei. Lăsați-mi părerea voastră în comentarii, nu uitați, dați un share, like și subscribe dacă v-a plăcut acest video și abonați-vă la canal, deoarece vor urma și alte orașe din Costa del Sol. Dar până la următorul video, hasta la próxima!